Salut prieteni și bine ați venit la un nou video. Eu sunt Adrian Chelaru și astăzi vreau să vă prezint o soluție. Dar până să dezvolt ce am pregătit pentru astăzi, cum se zice, vreau să vă reamintesc faptul că sunt adeptul soluțiilor. În general, consider că soluțiile găsite sunt un mijloc de diferențiere față de concurență, să zicem. Și presupune ca tu să știi modul de funcționare a mai multor sisteme și să știi să le combini. De fapt, asta e ideea, într-o măsură în care să poți să atingi proiectul solicitat de către beneficiar. De altfel, de aici am plecat. Întotdeauna o să mizez pe partea de soluții. Beneficiarul vine și îmi spune: ok, vreau să fac asta, vreau să se întâmple asta. Și eu, cunoscând fiecare sistem cum funcționează, atât pe curenți tari, cât și curenți slabi, cât și automatizări, parte din ele, ce nu știu, întreb, cum v-am recomandat și vouă, și formezi un pachet, un pachet care înseamnă o soluție la cheie. În general, asta cam face diferența între majoritatea proiectelor pe care le câștigăm și diferența și la bani. Că până la urmă, ca să montăm un tablou electric cu 5 siguranțe, mai toată lumea știe, până și cel cu trafaletul. Ca să faci niște automatizări, să începi să combini ceva, deja începe să se piardă și să se cerne sita și practic de asta încerc să vă impulsionez, să încercați să faceți mai mult decât simplele lucruri și ca să puteți face asta, trebuie în primul rând să înțelegeți și să învățați cum funcționează sistemele pe care vreți să le instalați. Așadar, pentru astăzi am pregătit un sistem simplu. De altfel, am plecat la premiza așa, eu o să vă spun care a fost solicitarea și bineînțeles cu ce am avut pe aici, am făcut o variantă de soluție. Practic o să arate altceva, altfel, pentru că la fel ceasul programator nu va fi analogic, ăsta l-am avut și l-am pus pe masă să fac niște teste, ca să vă prezint și vouă cum ar arăta. Ceasul programator cel analogic o să-l înlocuiesc cu unul digital, și bineînțeles vor mai exista și alte lucruri, dar în momentul de față o să vă prezint o chestie simplă, o chestie ușoară care poate vă prinde bine și vouă. Cei care știți, asta e, dacă vă place să mă urmăriți, bine, dacă nu, asta e, sunt locuri pentru toată lumea. Așadar, soluția suna cam așa. Beneficiarul vrea, în general am primit solicitarea de genul: am un sistem de antiefracție și vreau să se autoarmeze și să se autodezarmeze la ore de noapte, în general, sau când vine cineva. Asta ar însemna așa, ca scenariu ar fi așa: dacă, spre exemplu, beneficiarul este plecat de acasă și într-o anumită perioadă de timp vin oameni să muncească grădina, să tundă gazonul, atunci sistemul se dezarmează în anumite ore, după care se armează. Asta singur, automat, fără cineva să intervină. La fel și dacă, spre exemplu, omul doarme în casă, să zicem, și vrea să se armeze în exterior, începând cu ora 1 noaptea și până la 6 dimineața, sau să zicem că doarme la etaj și vrea să se armeze noaptea, la fel, să se autoarmeze și la fel să se dezarmeze tot automat, că de fapt aici, de aici plecăm, pentru că o să spuneți: ok, dar pot să fac autoarmare din soft, nu? Să pot să setez autoarmare. Corect, putem să setăm sistemul să se autoarmeze, dar, mă rog, se poate autoarma atât la oră sau la lipsa mișcării după o perioadă dar nu se poate autodezarma. Sunt câteva sisteme care pot face lucrul ăsta, autodezarmarea, dar în general, sistemele care le găsim mai peste tot uzuale nu pot face și autodezarmarea. Până la urmă, e o chestie de securitate.
și, în mod normal, ca să dezarmezi, trebuie să vină cineva care este de acolo. În cazul nostru, discutăm despre două partiții diferite, partiția însemnând zonele unde sunt cumulate, să zicem, ca să vă fac așa o explicație mai pentru cei care nu înțeleg ce înseamnă partiție, luăm ca în exemplu toate zonele de la etaj, le-am transformat într-o partiție sau toate zonele din casă le-am făcut partiție, o partiție și zonele de afară, a doua partiție. Deci, practic, am divizat senzorii, zonele din interior și senzorii pe anumite partiții. Drept urmare, ca să facem chestia cu autodezarmarea anumitor partiții, nu mai este atât de periculos. Da? Deci dacă noi autoarmăm și autodezarmăm partiția 2 care reprezintă exteriorul, în interior, să zicem, partiția 1 rămâne armată, liniștită și nu poate să intre nimeni. Bineînțeles că se poate dezvolta cu tot felul de acționări. În cazul meu am optat să preiau contactul de la un ceas programator analogic și să dau o comandă unei zone pe care o predefinesc ca și key switch. Imediat o să vă arăt și pași din programare și câteva chestii. Ca și descrierea ce am pregătit aici, avem sistemul de detecție la antiefracție. Avem senzorul. Am optat pentru un sistem MG5000 ca să poată să suporte senzorul wireless, ca să nu mă întind cu multe fire pe aici. Acest senzor l-am utilizat ca și cum ar fi pe partiția 1 senzorul de interior. Aici avem senzorul de exterior, deci partiția 2. Avem zona care va da comanda pentru autoarmare și autodezarmare, cum vă spuneam. Bineînțeles, acumulator, tastatură și n-am mai pus siren, am pus doar un flash ca să putem să nu ne deranjeze cu sunetele, că mai deranjăm și pe aici, pe acolo, pe cineva. Bun, deci, în principiu, cam asta este cererea. Am programat să fie două partiții, am alocat senzorul 1, care este interior, l-am alocat în partiția 1, senzorul 2 în partiția 2, zona care este pe fir în partiția 2, care să dea comandă. Cam asta se, să zicem așa, descrierea ei. Imediat o să vă arăt câțiva pași de programare, după care o să ne învârtim pe aici cu, o să învârtim să vedem cum merge ceasul și cum dă comandă ceasul către sistemul de antiefracție și, bineînțeles, dacă funcționează sau nu. În principiu, ceasul programator se poate înlocui cu tot felul de dispozitive care dau comandă. Poate să fie un PLC, poate să fie un timer, un temporizator, un releu de orice tip. Da? Se pot face tot felul de acționări. Important e să înțelegeți principiul și până la urmă, important e să înțelegeți faptul că orice lucru, să zicem așa, care poți să-l dezvolți și poți să-l combini cu alt sistem, deci orice sistem poți combina cu alt sistem, poți să transformi foarte ușor într-o soluție care poate fi benefică pentru cel care îți solicită asta. Așadar, o să vă mai prezint pe viitor și alte soluții. Am făcut foarte multe soluții și am câștigat destul de bine pentru simplu fapt că în momentul în care îți solicită beneficiarul ceva, tu trebuie în cap să știi principiul de funcționare a sistemelor pe care vrei să le instalezi și asta nu mă refer neapărat la sisteme de curent slabe, adică neapărat alarme. Poate să fie și control acces, poate să fie și sisteme electrice. O să vă povestesc poate într-un episod cum am rezolvat o chestie mișto legată de faptul că, să zicem așa, un
Un client de-al meu era la capăt de linie și nu i s-a dat decât un branșament de 16 A pe trifazat și a trebuit să facă o automatizare în interior destul de sofisticată pe vremea aia, cu relee de monitorizare a curentului care deconectau, am transformat în consumatori prioritari și secundari și practic permanent monitorizează acest lucru și cred că sunt montat de nu știu, vreo 10 ani cred că de acum și funcționează foarte bine și în momentul de față. Într-adevăr, s-au folosit senzori relee convenționale de monitorizare a curentului, a tensiunii. A fost o nebunie, păcat că nu făceam vlogging pe vremea aia. Asta e. Încet, încet mă obișnuiesc și cu camera și pot să vă explic mult mai ușor și mult mai dezinvolt ceea ce vreau să vă povestesc. Și dacă vă place, stați pe aproape că cine știe, poate vă spun și lucruri care vă prind bine. Pentru cei care le știți pe toate, sunt canale mai departe unde găsiți mai multe detalii legate de alte lucruri. În cazul meu, atâta știu, atâta fac. Haideți să vă arăt puțină programare și câteva setări și apoi să ne vedem sănătoși și la alte filmulețe. Așadar, m-am conectat la centrala de alarmă. Da? Haideți să vă arăt și puțin aici. Avem centrala MG5000, avem conectarea pe serial. Tot aici avem tastatura conectată, stroboscopul, acumulatorul și pe zona 1 și COM avem contactul care vine de la ceasul programabil. Haideți să vedem pentru partea de programare. Haideți să dăm de la început. Intrăm pe centrală. La definirea zonelor am pus pentru că am o singură zonă, zona 1, am pus-o ca fiind, am definit-o ca fiind key switch maintained. Da? Am setat-o. Zona, bineînțeles, pe aria 2. Celelalte zone sunt cei doi senzori de care vă povesteam, interior și exterior, ambii wireless. Da? Mai departe, aria. Am activat aria 2. Da? N-am treabă cu autoarm. Am selectat audibil bell squash ca să fac acolo să vedem și noi că se aprinde ceva. Și cam asta e. Deci, practic, după cum ați observat, am atribuit la fiecare zonă pe unul pe zona pe area 1, pe partiția 1 și unul pe partiția 2. Da? După cum observați, avem area 1 și area 2. Bun, exterior, interior și armare, dezarmare. Acum, ca să ne jucăm, cum am spus, pe noi ne interesează ca în momentul în care am setat aici, observați, zona care este 0 este dezarmare, zona care este 1, adică lamelele trase în exterior, este armare. Da? Haideți să vedem. Eu o să învârt. Da? Cam așa merge și viața noastră. Da? Cam așa trece timpul. Noi zicem că trece greu, dar el trece destul de repede. Da? L-am setat să fie între 1 și între ora 1 și ora 6 să armeze. Da? Ne apropiem. Și acum să fiți atenți în momentul în care ajung și dau cum se. Da? Am ajuns și practic sistemul s-a armat. Observați, doar aria 2 este armată. Stați ca să închid așa să se vadă mai bine. Da? Observați, aria 2 este cu roșu. Da? Să zicem că trece noaptea, noi dormim și brusc se face ziua.
Da, l-aș fi lăsat să meargă și așa, dar durează mult. Cam pe acum ar trebui să dezarmeze. Da? Ați observat? A dezarmat imediat ce a ajuns la ora 6 dimineața. Dacă, în schimb, să zicem că sistemul este armat, cam așa trece viața noastră. Ne mirăm, deci. Da? Am ajuns, l-am armat. Sistemul este armat. Da? Aria 1 este dezarmată, aria 2 este armată. Dacă, spre exemplu, pun mâna în față la senzorul de la aria 1, observați, interior s-a aprins, dar nu a intrat în alarmă. Da? Încă o dată. Da? Și n-a intrat în alarmă. În schimb, dacă pun mâna în fața celui al doilea, a intrat în alarmă, da? Da? Să mergem să-i dăm disarm și am dezarmat. Da? Practic, putem să facem orice tip de variantă de combinație de armare-dezarmare. Putem să armăm total, putem să armăm separat, putem să armăm doar area 1, doar area 2. Deci putem să facem orice. Sper că v-a plăcut această mică prezentare. Mi-ar fi plăcut să am, dar n-am pe stoc unul care să fie la secundă. Era mai simplu să vă fi demonstrat. Așa nu pot decât să îl duc foarte aproape și să zicem că s-ar învârti. O să-l țin puțin așa, să vedem. Dar oricum știți și voi că asta se mișcă singur. Deci, cum ați observat, s-a făcut ora 6, da, dimineața și s-a autodezarmat sistemul. Sper că v-a plăcut acest episod, acest video. Sper să vă prindă bine și de ce nu să-mi povestiți și voi, aștept să-mi povestiți și voi cum ați rezolvat astfel de soluții, cum ați făcut, pentru că știu că sunt tot felul de soluții. Eu am prezentat una dintre ele. Mai departe, aștept și părerile voastre și comentarii. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să vă abonați și să ne vedem cu bine și data viitoare. Numai bine!